Asta e un mesaj pentru țară. Nu de mult am stat de vorbă cu un om simplu care mi-a zis că dacă ai mamă, ai curaj. Și atunci am început a lăcrima, iar el mi-a zis, condoleanțe, bă, nu muri mama, i-am zis, altă mamă a murit. Și atunci mi-a venit sentimentul ăsta să vi-l spun și vouă. Când ai mamă, ai curaj. Când ai tată, ai speranță. Iar de n-ai, puțin deranj. Valorezi cam cât o zdranță. Uite așa sunt eu pe pământ. Nici nu știu cum mă mai cheamă. Puțin știu și cine sunt. Puțin știu cine mi-i mamă. O, măicuță, greu suspin, cine ți-o știut mai bine, ți-o pus un nume străin ca să-și bată joc de mine. Ți-o făcut în fel și tip și ți-o văruit cu tine, să mă simt eu umilit la trecutul fără vină. Și fără un trecut măreț, viitorul îi frunză în vânt, ca un călător drumeț, fără fapte și cuvânt. Dar eu, mamă, nu-s așa. Și da-ți, nu mai pot tăce, maica mea îi dacie și-s mândru că-i maica mea. Pentru cei ce n-or știut și de astăzi vor a ști, apoi dacă eu m-am născut și dacă-s până-i peri. Măi, români, romi, o romani, și triți voi la mulți ani. Luați aur, luați ce vreți, nu vă cer, mă, niciun preț, dar nu luați, mă, din putere, numele măicuță mele. Nu-mi luați trecutul tăt, obiceiuri dat în port, nu-mi luați pământul, țara, ăsta-i tata, asta-i mama, că fără mamă, fără tată, îți ca râul fără teapă, ce să scurge ușor și lin, fără sursuri și suspin, fără doine, fără cântec, îți ca orbul întuneric, fără tăți strămoșii duși, suntem tăți niște păpuși, care astăzi îți pacim, dar ca mâine, om de mine. La mulți ani, dați-mi ei!